Spunea în alt presfințitul că de întrebarea asta, de ce nu mai sunt duhovnici? Răspunsul Sfântului Siluan unuia care a întrebat asta, care zicea, fiindcă nu mai sunt ascultători buni. În rusă, ascultător este și cuvântul pentru ucenic sau novice sau așa. Deci pentru că nu mai sunt novici buni. În mulți ani n-am înțeles cuvântul ăsta. Dar până la urmă, prin cuvintele Părintei Sfrânii, legând, punând la cap una și alta, am înțeles. Ucenicul bun, ascultătorul bun, este omul care are mintea îndreptată către Dumnezeu și care caută de la Dumnezeu, de la Dumnezeu caută răspuns, nu de la om, și care se duce la om, fiindcă nu putem nici măcar ca și Cain să ajungem la Dumnezeu și mergem la om, dar când mergi la om, trebuie să mergi având atenția către Dumnezeu cu care trebuie să fii dialogat până atunci, să te rogi ca omul, duhovnicul tău, să-ți dea cuvânt, să fii atent lăuntric și, cum zicea Părintele Sfânt, să prinzi, să înhați, așa zice eu, primul cuvânt, zicea Părintele Sfânt, dacă o poți surprinde, prima mișcare a inimii, ăla e cuvântul pentru tine. E o taină, nu e o disciplină. Disciplina vine și ea. Dar taina este cea care trebuie să lucreze. Și atunci am îndrăznit să vă spun, învățați să primiți de la duhovnici, de la mai marii voștri, de la preoți, episcopi, primul cuvânt. Dar înainte de asta, terenul pe care poate veni acest cuvânt, ești tu, pregătește-l și dacă tu crezi în Dumnezeu, așa cum zicem, în crez. Și dacă tu te rogi și ceri lui Dumnezeu, cel către care te duci poate să fie un duhovnic dintre cei de care spunea cu regret în al preasfințitului că nu prea mai sunt astăzi, sau poate să fie un gâgă, mă ierte toată lumea că pot numi pe cineva gâgă, pe mine mă am în vedere. Dar dacă faci lucrul ăsta pentru tine, acel om va fi un proroc. Dar fii atent acum să știi că Dumnezeu ți-a dat cuvântul prin el, să-l cinstești, bineînțeles, dar să nu-l idolatrizezi, căutând către el, fără rugăciune, fără contact cu Dumnezeu și cu Dumnezeu să rămâi în contact. Ziceam câteodată, că duhovnicul e ca un telefon. Nu cu telefonul vorbești, ci cu altceva din partea aia. Așa și noi cu Dumnezeu trebuie să vorbim prin duhovnic. Cinstim pe duhovnic, dar dacă îl idolatrizăm, nu-l mai cinstim cum trebuie. Chiar îl necinstim.